Cine a venit tati acasă? Cine a venit tati acasă? Cine a venit acasă? Cine a venit acasă? Cine a venit acasă? Cine a venit acasă la Andrei, iubitul meu? Iubitul meu, iubitul meu, iubitul meu, iubitul meu. Așa ceva bucurie. Hai la tati, hai la tati, hai la tati, hai la tati, hai la tati. Iubirea mea. Cine se bucură atâta? Cine se bucură atâta? Cine se bucură atâta? Andrei, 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 Andrei! Da frumusețe, da frumusețe, da frumusețe.